Cristina! Tu n-ai văzut toporul meu! Cum mă? Eu umplu cu topoarele tale? Dar l-am pus și nu știu unde! Îl caut peste tot! Stai mai un pic! N-ai fost tu la vecin să stai lemne? A, da! Mă duc eu până la vecin! Iar trebuie să am eu și grijă topoarelor! Alte grijă nu am! El pune și uite. Trebuie să fac un carnet, scriu. Unde le pune el? Ba topor, ba cunește. Secretar. S-a dus? Și a stă o grămadă acolo. M-a făcut. Radu! Și vecinul? Treci aici! Toporul meu, e la tine? Nu e la mine! Dar dacă ar fi la mine, la mine rămâne. Ei, lasă, nu fi tu glumesc. Mă duc să-mi caut toporul. Ei, el crede că eu glumesc. Ești în vieț și gospodar. Andrian, dă drumul la câine. Auzi cum latră, el vrea la libertate. Mai dă-i drumul prin curte. Hai că-i dau drumul. Vecinu! Hai vecini, măi! Lea! Te strugă vecina! Da șo, frate! Ce ai făcut, da? Acumulatorul mi s-a descărcat, nu pot da nici acasă. Poate da la tine în curte. Și acuși vine soțul și o să-mi pornească. Și-i de grea? Rău! Ai da unde să se ducă? Lasă să zburde! Mă duc să-mi caut toporul! O, ce câine de rasă! Ne întreb așa câine! Roi! Am un câine să-i bună! Așa, Roi, bravo! Și vine în ogradă, aici rămâne! Așa! Gata? Aici rămâne, ești gospodar. Roi! Roi, unde ești, măi? Unde s-a dus, a? Radu! N-ai văzut câinele meu? Îl caut toată mahala. L-am văzut? E la mine? O, super! Hai, cheamă-l afară! Băi, vecin! Nu-ți supăra, dar tăci în ogradă, în ogradă rămâne. Cum? De aici să-mi ești, mă? Da, e proprietate privată. Ograda e a ta, dar câinele e a meu. O fost, până o trecut poarta. Bine, am înțeles. Și o să mă cert cu tine pentru un câine? Iată, îmi place că el e înțelegător. Și bun la suflet. El nu știe că mașina lui e la mine. O să mă roage. O să plângă. O să eu fac eu. O lecție trebuie să primească. Radu, Radu! Radu, mașina e la vecin. Și eu să ies. N-am înțeles. Dar și caut câinele la vecin la noi. O fost câinele vecinului, am uiem eu. Așa e, Roi? Nu-i și sens, măi. Ți-am spus, te liniștești cu glumele astea. Da, să nu-i glumă. Ți-am spus, tăci în ograd e a noastră. Eu mă fac gospodar. Dar Dumnezeu îi place asta, da? Ai, nu știu. Ai să o pățești odată și ai să te liniștești. Hai cu mine să pornim mașina. Dar ce-a pățit mașina mea? S-a descărcat acumulatorul și am tras-o în ograd la vecin. N-aveți ulei să mijlocul drumului. Opa!
repede. Și așa încet mergi. Eu mă gândesc. La ce te gândești? La via. Hai, vecina, pornim mașina. Să iau acasă, că tot cu loc în ogradă. Bună, vecine, vezi? Am două mașini în ogradă. Cum două? Una e ta, dar una e mea. Vecinașul, tot ce intră în ogradă, rămâne la mine. Așa m-ai învățat. Ai, vecinașul, nu glumi. Compart câinile cu mașina. N-are importanță. Hai, lasă-i glumele, dă-i mașina. Nu, eu nu glumesc. Tu n-ai glumit cu mine cu câinile, nu? Rămâi tu cu câinile și eu cu mașina. Eu sunt la poliție. Lasă vină poliția. Tu o să-mi dai câinile, iar eu mașina. Hai iartă-mă, vecini, am înțeles lecția. În viață, Biblia spune, ceea ce doriți să vă facă vouă oamenii, faceți-le și voi la fel. Bun. Dacă acum am înțeles ce avea vedere soția mea, păi nu o pățești, nu o înțelegi. Ca să nu o pățești, citește mai des Biblia. Acolo multe sfaturi bune sunt. Am să mă apuc. Mulțumesc de sfat, vecinul. Să nu uiți să-mi aduci câinile. Nu.